Bună seara și bine v-am regăsit, stimați telespectatori, la emisiunea Reflector Analitic. Pentru ediția de astăzi ne-am propus să discutăm despre securitatea Republicii Moldova, despre locul și importanța Armatei Naționale și tot ce ține de acest spectru de probleme. Invitații ediției de astăzi sunt Grigore Novac, deputat PSRM. Bună seara și bine ați venit! Bună seara și bine v-am găsit! Igor Volnitski, analist politic. Bună seara, domnule Volnitski! Bună seara! Și Victor Juc, vicedirector Institutului de Cercetări Juridice și Politice HM. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Domnule Juc, cu dumneavoastră aș vrea să încep. Spuneți-ne, vă rog, s-a tot vehiculat atât în presa de la Chișinău cât și cea de peste Prut, că există premise reale pentru izbucnirea unui conflict armat pe Nistru. În viziunea dumneavoastră, această teză are suport atât științific cât și factologic? Există careva premise? Eu consider că nu există premise reale pentru ca să izbucnească sau mai degrabă să reizbucnească un conflict pe Nistru. Poate cineva dorește ca un asemenea conflict să apară, dar cred eu că autoritățile constituționale, autoritățile Republicii Moldova, indiferent de coloratura politică, întotdeauna au dat dovadă de tact, de așteptare, în speranța că autoritățile tiraspoleni se vor răzgândi și vor da curs unor tentative, fie ale autorităților din interior, fie ale factorilor internaționali, prin garanți și mediatori, de a soluționa acest conflict. Dar, într-adevăr, parcă s-ar trece printr-o perioadă din punct de vedere speculativ mai tensionată. Dar, de ce? Cine o alimentează? Probabil forțele politice, în special din stânga Nistrului, sunt interesate în a alimenta și a extinde imaginea inamicului, dată fiindcă situația socială-economică din raioanele de est se dovedește a fi una deplorabilă și mulți oameni din stânga Nistrului pur și simplu, ca și în dreapta Nistrului, părăsesc locuințele, merg în mare parte în Federația Rusă, dar și în Ucraina. Acolo averea imobilă este foarte ieftină, dar nimeni nu se găsesc cumpărători pentru că, într-adevăr, parcă s-a ajuns la sfârșitul anilor 80 ai secolului 20, cum era în Uniunea Sovietică. Și atunci este o singură cale pentru mulți oameni a părăsi, a pleca în alte ținuturi în speranța unei vieți mai bune. Nu consider eu că există premize reale, făcând o comparație cu Ucraina acolo, conflictul fiind înghețat este punctat, dezghețat, dat fiind că se acumulează foarte mult armament și acesta trebuie să fie aplicat. Pe când în raioanele de est ale Republicii Moldova situația este cu mult mai calmă și mai ales că și autoritățile constituționale, președinția, parlamentul, guvernul nu dau temei pentru că un asemenea conflict să izbucnească. În plus, mai există și acolo forțele de menținere a păcii care și-au asumat acest, mai există și Comisia Unificată de Control și angajamentele se pare că le respectă. Iar această retorică mai belicoasă, o retorică este mai degrabă pentru un consum intern. Domnule Volnitski, ce se întâmplă de fapt cu adevărat acolo? Haideți să pornim cel puțin din timpul campaniei electorale pentru președinție. Actualul președinte a reiterat în nenumărate rânduri poziția sa fermă de a reintegra țara și de a ține sub control oarecum situația. Este o lovitură sub centură, să utilizeze asemenea sintagmă adusă președintelui? Bine, eu zic că problema trebuie examinată din două puncte de vedere. Cel din punctul de vedere al politicii interne și punctul de vedere geopolitic, dacă putem spune așa. Da. Dacă e să începem cu cel de-al doilea, este absolut cert că interesul marilor puteri ale lumii față de Transnistria a crescut considerabil în ultima perioadă. Și când spun acest lucru, am în vedere, în primul rând, acea intenție declarată a Ucrainei de a se integra în NATO până în 2020. Vedem și o deschidere oarecare din partea NATO, spre exemplu, susținerea masivă care a fost acordată statului vecin în procesul de lichidare a consecințelor așa zisului atac masiv cibernetic, care a fost supus inclusiv și Ucraina, ca și alte țări ale lumii, dar acest atac a fost resimțit în special în Ucraina. Vedem această deschidere și din declarațiile domnului Stoltenberg, secretarul general NATO, care nu a zis nu, din contra a formulat o opinie oarecum favorabilă intenției Ucrainei de a adera la NATO. Și iată că
Pe fondul acestei preocupări, acestei deschidere a NATO față de Ucraina și a intenției Ucrainei de a se integra în NATO, trebuie să luăm în calcul și ceea ce reprezintă interesul pe care îl reprezintă regiunea transnistreană, armamentul stocat în regiunea transnistreană, armata rusă, armata, forțele paramilitare ale administrației controlate de administrația de la Tiraspol și inclusiv și forțele de menținere a păcii care se află în această regiune. Evident că toate aceste lucruri nu pot să placă NATO și când spunem NATO, înțelegem în primul rând SUA, care este motorul acestei organizații internaționale. Și iată, aici trecem ușor pe filiera 2, cea politică, sau mai bine zis, cea care ține de politica internă. Și privite din acest punct de vedere, lucrurile nu pare deloc stranie sau întâmplătoare această adresare pe care Moldova a făcut-o către ONU de a include pe agenda Asambleei Generale a ONU și subiectul retragerii trupelor ruse din Transnistria. Aici s-au încins spiritele. Aici, da, și aici putem presupune că a avut loc o juncțiune de interese, pentru că, eu spuneam și cu altă ocazie, puterea actuală, guvernanței de la Chișinău, probabil urmăresc două interese prin această adresare. În primul rând, probabil intuiesc că s-a format o conjunctură internațională favorabilă, care ar putea da un impuls retragerii trupelor și armamentului rusesc din Transnistria. Spuneam că este și acest interes sporit al NATO după anunțul făcut de Ucraina și din alt punct de vedere probabil se are în vedere un joc electoral cu bătaie pe termen mediu, pentru că anul 2018 va fi un an electoral și noi știm că este o parte a electoratului moldovenesc foarte sensibil la tot ceea ce ține de Rusia. Da, și aici revin direct să vă ofer un răspuns direct la întrebarea dumneavoastră. Desigur că aceste preocupări, aceste acțiuni ale guvernării pot fi interpretate și ca un afront președintelui. Cel puțin este absolut evident că aceste acțiuni scindează din nou clasa politică din Republica Moldova, dat fiind că sunt două puncte de vedere diferite. Este punctul de vedere al guvernării, care pare puțin mai radical, care propune o soluție mai radicalizată, și este punctul de vedere al președinției, al socialiștilor, care presupune o abordare mai liniștită, mai pașnică. Este o coliziune între aceste două puncte de vedere și urmează să vedem până unde poate merge și o tabără și alta, pentru că la mijloc este interesul țării și fiecare din aceste tabere vede interesul țării într-un fel anume. Domnule deputat Novac, cetățenii care ne urmăresc la această oră probabil au o întrebare tranșantă. Sunt în siguranță ei? Oricum spunea și domnul Jud și domnul Volnițchi, părerile sunt împărțite, făcând referire la diferite partide politice. Asta ar interesa pe cei care ne vizionează. Evident, dacă urmărim cum evoluează lucrurile, la noi în societate pericole asupra statului sunt cu totul altele. Iar cei ce se vehiculează și cei ce numim noi tensionari, și cum a spus chiar domnul Juc ceva mai devreme, că unele forțe din stânga Nistru alimentează cumva această tensionare, eu nu aș fi de acord, deoarece cei din stânga Nistru deja au simțit pe propria piele ce înseamnă un conflict. Și eu sunt sigur că cetățenii, cel puțin de acolo, nu-și doresc repetarea acestui, Doamne ferește, acestui scenariu. Dar, pe de altă parte, vedem tot mai multe voci care, uitați-vă, este un lanț întreg. Unul declară că trebuie depus, eu vorbesc de policienii de la Chișinău, unul declară că trebuie depus un gard pe Nistru și să uităm de stânga Nistru. Altul declară că scoateți armata afară, treilea se leagă de armata 14, dar nimeni nu abordează, chiar dacă vorbim despre acele depozite de muniții de la Cobasna, nimeni nu își pune întrebarea, păi bine, o bună parte din aceste muniții ele nu mai pot fi evacuate fizic. Adică dacă te apuci dinsle să le evacuezi de acolo, ele deja prezintă pericol. Deci ele urmează a fi nimicite sub un program aparte. Deci nu se pune problema de a soluționa mai chibzuit, fără a pune în pericol. Că dacă, Doamne ferește, acolo se întâmplă ceva la acest depozit, eu vă zic, nu o să audă doar în Moldova, dar se audă și în România și în Ucraina ce s-a întâmplat, Doamne ferește. De aceea, noi avem mai multe scenarii care le vedem. Se încearcă cumva a tensiona situația. Ori noi, pe de altă parte, dacă doriți, uitați-vă, noi
Săptămâna trecută a fost convocată ședința Consiliului Suprem de Securitate. Da. Și toată media din Moldova, când a început a schelălăități, că gata, s-au axat doar pe un subiect, care, nu știu, din l-au preluat de la domnul speaker Candu, că uite, că subiectul cu Rogozin, a intrat cineva în esență care a fost agenda de la Consiliul Suprem de Securitate? Eu chiar am săpat mai adânc și dacă vreți, eu pot să vă informez și care a fost. Eu am toată agenda, uitați-vă, am, în primul rând se dorea ca să se discute despre problema de la hidrocentrala de la Dnestrovsk, care da, ne paște o catastrofă ecologică. Asta este un atentat la securitatea statului? Ori nu este? Este. Plus la toate cei ce ține de munițiile din Armata Națională, câte în ultimul an au fost vândute. Și ceea ce am vorbit eu, când, dacă vă amintiți, cu scuturile de rachete antiaeriene, pot vă spun că vreo două săptămâni urmă au plecat de pe teritoriul Republicii Moldova. E că asta... Chiar o să insistăm la acest subiect. Evident. Și nou cineva încearcă acum să ne spună că, uite, este Transnistria și acolo nu știu cine trăiesc, de parcă nu trăiesc tot moldoveni acolo. Tot trăiesc moldoveni. Și faptul că... zeci de ani în urmă a avut loc, în 92 am avut un loc, un conflict acolo, din incapacitatea polițienilor de a se juca la masă și a discuta, care se resimte până în ziua de azi, că au rămas sumedenii de familii distruse. E că aici există pericol. Aici, dar cei ce se vehiculează, cât Transnistria, cât ce el spune așa, uitați că domnul președinte Dodon, deja câte întâlniri a avut cu domnul Krasnoselski. Și aici, chiar prin dialog, nu se dorește dialog. Uitați că noi avem forțe politice la Chișinău care văd ceva rău în dialog. Dar cum altfel? Dacă nu vom discuta, cum altfel să soluționăm problema asta? Eu personal o văd doar prin negocieri și prin discuții. Pas cu pas. Noi nu trebuie să privim la cea palmă de pământ cu pretenții. Noi trebuie să vedem în primul și în primul rând acolo trebuie să vedem oameni, să vedem cetățeni, să vedem moldoveni acolo, care sunt frații noștri. Eu am rudii care trăiesc da, acolo. Ei nici sunt, vorbesc limba moldovenească, da, gândesc ca noi, își doresc tot o țară reîntregită, ceea ce nu-și doresc alți politicieni. De ce eu spun că referitor la riscuri, riscurile sunt cu totul altele decât cele inventate. Și când se vorbește că bine, forțele de menținere a păcii din stânga Nistru, ele nu au nimerit așa. Tot în cadrul discuțiilor s-a convenit părți și de o parte și de alta, cât contingent și așa mai departe. Iar acum se vehiculează pe problema asta. Domnule Joc, domnul deputat Novac a enunțat o teză destul de interesantă. Unii condamnă și dialogul cu liderul, spre exemplu, separatist de la Tiraspol. E așa sau nu? E condamnabil sau e un lucru salutabil? Cum este dialogul vas? Trebuie să fie întotdeauna, mai ales în cazul Republicii Moldova. Autoritățile constituționale niciodată nu și-au propus măcar să încerce să rezolve conflictul pe calea militară, iar dialogurile întotdeauna au fost purtate cu toți liderii. Altceva care au fost rezultatele, în anumită conjunctură mai mare, într-un altă mai mică, dar un dialog este absolut necesar și trebuie să participe nu numai președinția, dar și guvernul. Există prin acel birou de reintegrare, toți, Comisia Unificată de Control, toți au un dialog. Altceva, da, a nimerit într-un impas această Comisie Unificată de Control. Impasul este nu numai referitor la Comisia Unificată de Control, chiar și formatul 5+2 deja se află de mai mult timp într-un impas. În cei 12 ani de existență, rezultatele sunt foarte puține, dar altă soluție decât un dialog nu există și toate forțele din Chișinău, din Republica Moldova, autoritățile constituționale trebuie să, pe filierele lor, să încerce să depisteze, să identifice soluții. Altceva că ele sunt foarte dificil de identificat, practic rezultatele, dacă spunem așa, la nivel general nu sunt întotdeauna probleme a vizat ceva în particular, inclusiv apostilarea sau plăcuțele pe de o parte, pe de altă parte prelucrarea pământurilor, școlile cu predarea în limba română în stânga Nistrului, dar cred eu că poate anumite forțe politice și-au nevoie de o mică tensionare, dar aceasta este mai degrabă la nivel diplomatic, iar cât despre posibilitatea de a evacua nu numai forțele militare
care staționează absolut ilegal în număr de circa 1500, dar trebuie un program complex aici. Și dacă va fi pus pe agenda Organizației Națiunilor Unite, pe agenda Adunării Generale, un subiect ce ține de Republica Moldova, trebuie numai de apreciat, pentru că Republica Moldova foarte rar figurează pe agenda unor structuri importante, chiar și o perioadă mai îndelungată de timp, nici măcar pe, în declarațiile finale ale OSCE nu se regăsea referitor la conflictul din raioanele de Est. Dar evacuarea trebuie să fie printr-un program complex. Într-adevăr, unele muniții trebuie să fie casate pe loc, chiar după cum a fost cu ceva timp mai urmă, când cu ajutorul Franței s-a obținut anumite rezultate. Și aici eu cred că Alianța Nord-Atlantică ar fi de folos Republicii Moldova pentru a ajuta la casarea unor armamente și utilizarea lor pe teritoriu. Iar altele, cu Ucraina, printr-un coridor verde, ar trebui evacuate. Și atunci și forțele de menținere a păcii ar avea un alt statut și nu s-ar produce acea rocadă dintre diferiți militari. Astăzi este în cadrul forțelor, mâini în cadrul grupului operativ, măcar ceva să se obțină. Și cred eu că s-ar putea de obținut, dar probabil autoritățile din stânga Nistrului, indiferent de eforturile autorităților constituționale, nu prea sunt interesate de a veni dintr-o elită centrală în una regională. Cât despre cetățeni, într-adevăr, doresc să rezolve problema, dar pe malul drept al Nistrului problema transnistreană se află în topul preferințelor pe locul 7-9. Și acolo de asemenea este. Nu avem niciun partid pro-Republica Moldova. Toți la alegerile pentru așa zisul Soviet Suprem sau pentru alegerile prezidențiale, toți au cu totul altă opțiune. Da. Domnul Volnițchi, la 3 septembrie 1991, prin decretul președintelui Republicii Moldova, numărul 194, cer scuze, a fost creată Armata Națională. Întrebarea mea este următoarea. Ceea ce nu reușește să facă clasa politică poate acoperi Armata Națională? Bine, eu față de Armata Națională... Eșecuri le poate astupa? Nu știu dacă Armata Națională trebuie să astupe eșecurile clasei politice, dar eu de întotdeauna am avut o atitudine și o poziție față de Armata Națională, care poate nu oricui poate să placă. Da, este adevărat că Armata Națională este unul din atributele care identifică și un stat, dacă doriți, dintr-un anumit punct de vedere, dar din alt punct de vedere, Republica Moldova are un specific aparte și Armata Națională la noi se află într-o situație concretă, din păcate, nu cea mai bună. Cu ce se ocupă militarii noștri astăzi? Cu excepția acelor contingente care participă la acțiuni de menținere a păcii la nivel internațional, noi practic nu avem armată, în adevărat sens al cuvântului. Este slab dotată, soldații nu sunt nici măcar alimentați la nivelul cuvenit, nu sunt dotați cu echipamentul necesar, trăiesc în anumite condiții care nici pe departe nu pot fi considerate satisfăcătoare, iar capacitatea de reacție a acestei armate este bine cunoscută. În același timp, în fiecare an, pentru întreținerea armatei, așa un calcul brut arată că se cheltuie până la 800 de milioane de lei. Noi avem, practic, 700 de mii de pensionari. De ce să cheltuim acești bani pentru nimic? De cine ne-ar apăra Armata Națională în caz de ceva? Ea este chiar și inferioară celei așa numite armate transnistrene. Și o spun cu regret. Din păcate, asta e o realitate pe care trebuie să o conștientizăm. De cine să ne apere? De ucraineni și de români? Nu cred că ucrainenii și românii la un moment dat ar fi interesați să ne declare război sau chiar dacă e să admitem prin reduceri la absurd că ar face-o, care ar fi capacitatea de reacție a Armatei Naționale? Eu spun toate aceste lucruri cu mare regret și cu mare tristețe, pentru că vorbim despre o structură care în alte țări are un loc aparte, un loc de cinste. În Republica Moldova, din păcate, Armata Națională sau trebuie lichidată sau reformată cardinal. Să trecem cel puțin, dacă nu la o armată profesionistă, cel puțin la o armată semi-profesionistă. Să fie aceste cursuri, aceste pregătiri, să nu dureze un an, să dureze o lună, bine cum se mai făcea anterior, pentru că în caz de ceva. În rest, sau avem o armată profesionistă, o armată mult mai mică numeric, dar mult mai bine dotată, mult mai bine întreținută, cu o
capacitate de luptă mult mai avansată sau nu avem nimic. Este un punct de vedere pe care l-am promovat dintotdeauna și, din păcate, mi-am asumat anumite riscuri, pentru că nu este tocmai acceptabil în Republica Moldova, societatea noastră, noi venind dintr-un stat, cândva cel mai puternic stat al lumii, unul dintre cele mai puternici state ale lumii, unde cultul armatei era ceva deosebit, evident că nu toți acceptă asemenea puncte de vedere, dar asta e realitatea. Domnilor invitați, până aflați și punctul de vedere a domnului deputat Novac, o să rog regia ca să facem legătura telefonică cu Valeriu Pleșca, ex-ministru al apărării, ca să aflăm și punctul de vedere al domniei sale raportat la ceea ce se întâmplă în Armata Națională. După aceea o să-l rog pe domnul Novac să ne spună mai multe, pentru că știu că a studiat, a mănunțit ceea ce se întâmplă, cum are loc anumite chestiuni acolo. Vă rog regia să avem legătura telefonică cu domnul Pleșca, ex-ministru apărării, spuneam, ca să discutăm aceste aspecte. Se pare că încă nu este pe fir domnul Pleșca. Domnul Novac, până reușim să facem legătura telefonică, ce se întâmplă în Armata Națională? Știu că atunci când se afla în fruntea acestui minister, domnul Șalaru, dumneavoastră ați venit și în fața presiei cu o serie de documente care demonstrau o stare de lucruri destul de interesantă. Când, cu regret, în fruntea Ministerului Apărării era domnul Șalaru, eu nu am venit doar cu acuzații, eu am venit și cu dovezi. Am venit cu dovezi care nu pot fi supuse niciunei forme de îndoială. Ulterior, am făcut și interpelări către Procuratura Generală. Pot să demonstrez și mâine, când doriți, a fost intentat și un dosar penal. Alo? Alo, bună ziua! Cerem scuze, se pare că este domnul Pleșca pe fier, da? Alo, bună ziua, domnul Pleșca! Alo! Bună seara, avem nevoie de domnul Pleșca! Alo! Se pare că este o defecțiune tehnică, da, domnul deputat. Haideți să continuăm gândul. Și aici, când vorbim de intentarea unui dosar penal, eu am fost martor la ceea cum actuali funcționari din cadrul Ministerului Apărării au pur și simplu protejat toate hoțâile și fără de legile cele. Și când vorbesc de dosare penale și afaceri de milioane, unde au fost afaceri de sute de mii de dolari, dar în esență a fost prejudiciat statul Republica Moldova cu milioane. Aici vorbim de scuturile de rachete antiaeriene, vorbim despre cele mașini speciale de la poligonul la Bulboaca, care din regimentul de luptă radioelectronică, cum se scoteau metale prețioase, așa cum este platina, aur, argint. Da. Am demonstrat și asta. E că au trecut cât un an și ceva și nimic. Tot parcă așa și trebuie să fie. Toate acestea sunt posibile numai în cazul în care acest individ Șalaru are protecție la nivel înalt în stat. Și aici eu vorbesc deschis. Până el nu-i ține... este protejat, da? Pampersul cei de la PD, Șalaru nu face un pas. Noi vedem că cineva acolo greșește o virgulă și faci, hop, cenea, intră, presa, show-uri, nu știu ce, dar aici se fură. Aici nu se două coșuri de ouă. Se furau complexe de rachete antiaeriene S-125 neva. Noaptea, dovezi. Eu am făcut tot lucrul ăsta în locul procuraturii. Era lucrul lor. Na, băieți, luați, ectele, candidatul e vostru, duceți și luați-l frumușel de guleraș, l-ați dus și lucrați, poftim. Nimic. Până în ziua de azi, eu am răspunsul că este intentat dosar. Dar ce cu dosarul ăsta numai Dumnezeu știe? Prinde colp pe undeva. Și domnul Șalaru șede așa la un aninat la un cărlic de ăsta și îi stragi din când sfoară și ies Șalaru, parcă e... Domnule Novac, dar noi avem nevoie de Armata Națională. Domnul Vulnițchi a enunțat o teză destul de interesantă, aș zice. Bine, referitor la faptul dacă avem nevoie sau nu de Armata Națională, aici sunt, părerile sunt împărțite. Și domnul Vulnițchi are dreptate atunci când zice că
mai există și nostalgie, mai există și nu știu ce, dar pe de altă parte este și partea a doua monedii referitor la cât de pregătiți și dotați sunt acești ostași și ofițeri. Și atunci când noi avem, deci este, iarăși este un șir, noi pe de o parte, conform Constituției, avem acest statut de neutralitate și noi parcă logica ne spune că odată ce suntem neutri, parcă nici nu avem nevoie, dar pe de altă parte realitățile sunt cu totul altele. Ca noi să ne implicăm într-un oarecare conflict, nu văd necesitatea. Ca noi să ne trimitem ostașii noștri undeva într-o altă regiune. Și nu văd, este acel ODKB, da? Dacă nu greșesc, acel... Tratatul de apărare, securitate colectivă. Și dacă vreți opinia mea, noi nu avem nevoie nici de NATO, nici de ODKB, de nimic. Noi nu avem pentru ce ca să trimitem contingentul nostru militar undeva să lupte. Ce interes avem noi militari în alte parte? Nu avem. Dar capacitatea de apărare... La fel, da, noi avem ostași, ofițeri curajoși, însă știți cum, cu sapa și cu toporul tot nu faci față. Da. Trebuie și dotați. O să rog regia ca să încercăm să mai facem o dată legătura telefonică cu ex-ministrul apărării, domnul Valeriu Pleșca, ca să aflăm și poziția dumnealui raportată la ceea ce ne-am propus să discutăm astăzi și să aflăm poate niște chestiuni pe care nu le cunoaștem. Se pare că nu este. Revenim. Domnul Juc, vroiam de fapt să revenim la ceea ce se întâmplă în Republica Moldova. De fapt, lucrurile s-au înrăutățit atunci când... Alo, bună seara! Alo? Vă ascultăm! Alo, bună seara! Bună, spuneți! Domnul Pleșca, sunt Vlad Madan de la Accent TV. Astăzi discutăm despre securitatea Republicii Moldova și despre Armata Națională. În studio se află domnul Juc, domnul Volnițchi și domnul deputat Novac. Vroiam să aflăm de la dumneavoastră dacă Armata Națională are capacitatea de a face față unei agresiuni. Cetățenii Republicii Moldova se pot considera a fi în siguranță? Vă salut pe toți cei care sunteți în studio și în special celor care vă adresați telespectatorilor. Întrebarea este destul de provocatoare, deoarece pornesc de la ipoteza că eu exclud în general o careva confruntat militară în teritoriul Republicii Moldova, în special la Râul Nis. Ca un fost ministru, e clar că de răspuns meu, Armata Națională este capabilă să-i ori poste. Unica, unii eu pot pesimist, dacă vor fi acei voluntari care, în caz de necesitate de a-și apăra patria, să meargă în bază de voluntariat. Iată aici eu am mai mult pesimism. Atmosfera în societate este de altă natură, de ultima oră, din păcate. Domnule Pleșca, spuneți-mi, vă rog, de ce sau cum s-ar explica faptul că în presa română, spre exemplu, a fost vehiculată această teză că se coace un conflict armat acolo în stânga Nistrului? Cine ar fi cointeresat? Eu cred că este vizibilă o axă geopolitică Kiev, Chișinău, București, Washington. Este un lucru firesc, evident, într-o lume globalizată și în special în zonele de tensiune deosebite, cum ar fi această zonă Ucraina, Moldova, România. În această situație, actorii pot vehicula, pot interpreta, pot desemna niște scenarii, reieșind din scopurile și strategiile care le dețin. Eu nu cunosc foarte multe detalii despre strategiile de la București, dar anterior ce am spus-o, aș explica lucrurile că în acea luptă geopolitică între Statele Unite și Rusia, partenerii de partea statunitilor sunt Ucraina, Moldova, România. Respectiv, scenariul este plauzibil și clar. Noi vă mulțumim pentru aceste explicații, vă așteptăm și cu alte ocazii în cadrul emisiunii Reflector Analitic. O seară bună. Domnule Juc, au fost enunțate cel puțin două axe de către ex-ministru Pleșca. Cum
ar putea fi explicate aceste lucruri? Se conturează această realitate despre care făcea referire domnia sa? Da, eu consider, dacă îmi permiteți, referitor la oportunitatea Armatei Naționale, este o instituție absolut indispensabilă și atunci când spun întrebarea de cine să ne apere, eu cred că nu este corect. Armata Națională trebuie să asigure apărarea și securitatea națională. Iar statutul de neutralitate, fie el garantat, fie recunoscut, nu asigură apărarea națională. Și în plus, statele care se declară neutre din punct de vedere militar, Austria, Suedia, Finlanda, Irlanda, cheltuie pentru bugetul militar de la 1,5% până la 1,8% din produsele lor brute. În Republica Moldova 0,6%. Și dacă s-ar fi îndeplinit ceea ce este prevăzută prin legea privind reforma militară din 2002, ca să se ajungă la un procent din produsul intern brut pentru armată, probabil ar fi fost cu mult mai bine dotată, cu mult mai mult modernizată. Dar cum s-a format Armata Națională? A venit decretul președintelui Snegur, din 91, din 3 septembrie și, în general, eu consider că în spațiul post-sovietic pot fi identificate două căi privind formarea armatelor naționale ale statelor post-sovietice. Este calea baltică, unde tot a fost evacuat, tot ce a fost sovietic evacuat, efectivul a fost demobilizat și fără dreptul și fără posibilitatea ca să se mai înroleze din nou. Și a fost calea ucraineană, unde se include și Republica Moldova, când s-au format permășițele armatei sovietice. Ofițerii, în special în Ucraina, mai puțin în Republica Moldova, care nu au vrut să se evacueze, au depus jurământ pentru patria lor nouă, iar echipamentul a fost format din cei ce n-au reușit să se evacueze. Chiar de multe ori se spunea că dacă s-ar fi reușit și clădirile de la Schinoasa să le ridice, atunci și acestea ar fi fost luate. Și a rămas cei ce a rămas. Din această cauză, încă în 2015, erau folosite muniții din perioada sovietică pentru aplicare, pentru cantonamente. Armata, în general, practic niciodată nu s-a aflat în centrul atenției statului. Ce mai degrabă au fost acele scandaluri invocate cu, nu numai cu un singur ministru, dar și cu alți ministri. Au fost scandaluri de răsunet cu ministrii ai apărării, culpabilizați, învinuiți că vindeau din echipamente, din armament și nu un singur caz a fost. Dar dacă s-ar atrage atenție cuvenită Armatei Naționale, cred eu că situația ar fi alta. Și în plus, drept a spus domnul Volnițchi, este nevoie de creat o armată profesională. Cheltuielile nu sunt cu mult, mult mai mari decât formarea unei armate prin conscripție, prin mobilizare. Cine merg în armată? Practic, acei copii care nu intră la instituțiile de învățământ superior sau cei care nu pleacă peste hotare absolvind liceul. Nu se pot eschiva, da? Da, nu se pot. Dar mulți au posibilitatea de alternativă. Să facă alternativă, să plătească, ori nu este atât de important. O armată profesionistă, bine dotată de cu un efectiv de 1.500-2.000 de militari, în mare parte ancorat pe efectiv de sergenți și plutonieri, iată ce are nevoie Republica Moldova. Într-adevăr, ostașii sunt mai slab pregătiți. Ofițerii sunt destul de bine pregătiți pentru că au avut posibilitatea să meargă la diferite cursuri, în special la Garmisch-Partenkirchen, dar și în alte părți. Cât despre situația, eu, într-adevăr, este bine cunoscut deja o apropiere dintre România și Alianța Nord-Atlantică, care a pornit după eșecul României de a deveni membru al NATO în 1997. Și atunci, președintele Constantinescu, urma de Iliescu, ne mai vorbim de Traian Băsescu, au pus accentul pe o apropiere de Statele Unite, fapt care le-a asigurat și o devenirea stat membru în parteneriatul Euroatlantic. Cât despre o apropiere dintre Kiev și București, aici este foarte problematică. Probabil nici pe departe nu mai este așa, pentru că există anumite animozități dintre România și Ucraina. Iar dacă există o apropiere dintre Republica Moldova și Ucraina, aceasta se datorează
problemei acei tragedii la care a fost expusă Ucraina. Și în momentul acesta Ucraina își realizează interesele sale naționale pentru a nu fi atacată într-un moment inoportun din partea sa vestică. Iar Republica Moldova trebuie să-și realizeze interesele sale naționale în problema dată și atunci când, spre exemplu, au fost inițiate treceri vamale comune. Este bine pentru Republica Moldova, este bine și pentru cetățeni. Și chiar dacă există această apropiere, eu n-aș vorbi despre diferite axe și diferite alianțe. Este prematur să vorbim. Domnule Volnițchi, cum este văzută problema pe plan extern? Sunt cu ochii pe noi? Eu cred că da, pentru că problema transnistreană, începând încă cu guvernarea comunistă, a fost internaționalizată masiv. Din păcate, această internaționalizare nu era conștientizată. Era acceptată, dar nu era conștientizată de către mari actori internaționali și chiar de către vecinii noștri. Nu era apreciată la justa valoare. Și vă dau doar un exemplu. Poziția Ucrainei, care, cu excepția președinției lui Victor Iușcenko, în special prima jumătate a anului 2005, când s-a văzut o activizare a Ucrainei pe filiera transnistreană, pe filiera care ține de reglementarea problemei transnistreene, Ucraina în rest s-a comportat ca, până la urmă, ca un oponent al Republicii Moldova. Nu știu dacă e corect să spunem acest lucru, dar de fiecare dată vedeam, dincolo de cuvinte frumoase, de susținere și așa mai departe, o sabotare oarecare sau minim o indiferență, o neglijare totală a interesului Chișinăului de a avansa în vederea reglementării problemei transnistrene. Când această problemă a devenit și ea importantă pentru Ucraina și nu numai pentru Ucraina, ci și pentru lumea întreagă, pentru regiunea din care face parte Republica Moldova în mod special. În momentul în care Ucraina s-a confruntat cu trei mari probleme teritoriale, mă refer aici la problemele legate de apariția așa numitelor Republici Donetsk, Luhansk și evident la problema Crimeei. Atunci când a început să se vorbească despre posibilitatea, despre riscul pe care îl reprezintă regiunea transnistreană, armata dislocată în regiunea transnistreană și noi știm că ucrainenii, la un moment dat, chiar au fost tentați și chiar au făcut un pas serios în vederea concentrării de trupe la frontiera cu Republica Moldova, ce revine segmentului transnistrean. Abia atunci Ucraina și-a dat seama cât de mare a fost greșeala pe care au făcut-o în toți acești ani, tratând cu neglijență, cu superficialitate demersurile Chișinăului. Abia atunci au înțeles și alți mari actori internaționali ce rol poate juca o Transnistria atât de mică cu ceea ce are ea pe teritoriul său și abia atunci au început toți să înțeleagă că aceasta este o mare problemă geopolitică, deoarece vă amintesc că în context se vorbea foarte mult atunci când au apărut așa numitele Republici Luhansk și Donetsk, se vorbea despre o extindere a acestor zone până la Odessa și au avut loc și niște evenimente de tristă faimă la Odessa, iar de la Odessa până la Tiraspol, până la regiunea transnistreană, era doar o aruncătură de băți și atunci toți au înțeles că proiecte de genul Novorusia, Malorusia nu sunt chiar atât de lipsite de sens. Abia atunci au înțeles marele putere ale lumii, mă refer la cei din Occident, că problema transnistreană trebuie privită mult mai larg, că nu este doar o problemă a Republicii Moldova sau eventual a Ucrainei după situația care se crease. Nu este doar o problemă a UE și NATO, care în 2004, prin aderarea României, au ajuns la frontiera cu Republica Moldova, aceste două mari organizații internaționale. Și eu zic că abia acum s-a înțeles că pe filiera respectivă trebuie să se miște, dar să nu se înțeleagă că interesul a crescut doar de partea Occidentului. La rândul său, Rusia a înțeles cât de importantă, Rusia și până atunci știa cât de importantă este problema transnistreană, dar pe fondul ultimilor preocupări a marilor cancelarii occidentale, Rusia a înțeles că această problemă este chiar mai importantă decât a crezut ea la un moment dat. De aceea aici putem desena diverse axe, putem trasa diferite filiere, dar concluzia oricum va fi una. Problema transnistreană este foarte importantă și ea este în atenția marilor cancelarii occidentale și a Rusiei. Domnule Novac, haideți să vedem. Lucrurile, cel puțin în Republica Moldova, s-au precipitat odată ce Dmitri Rogozin a fost împiedicat să ajungă în Moldova. După aceea a urmat împiedicarea colegilor noștri din Federația Rusă. Când zic colegii, mă refer la ziariști ce urmau să ajungă aici și, de fapt, și în stânga Nistrului. Aceste acțiuni, cum pot fi descifrate și unde se califică? La capitolul securitatea statului, la incompetență politică? Cum? Eu nu prea înțeleg ce a avut Republica Moldova de câștigat în urma acestor acțiuni. Da. Și când vorbim despre
declararea unei persoane indezirabile. Apropo, este adevărat că la ședința Consiliului Suprem de Securitate, care trebuie să aibă loc săptămâna trecută, urma să se discute și acest subiect. Și aici, atenție, eu când zic că urma să discute acest subiect, nu din ce cauză, de ce ești, pentru ce... Ce trebuia de abordat acolo și urma să fie abordat dacă a fost respectată în primul rând procedura de declarare a unei persoane indezirabile. A doilea raportor trebuia să fie domnul ministru de externe, care urma să informeze toți membrii Consiliului Suprem de Securitate care sunt consecințele unei asemenea acțiuni și care este starea de lucru și relațiile moldoruse la ziua de azi. Și care pot fi consecințe. Având în vedere, ieșind de mai multe lucruri, care o să fie impactul, inclusiv economic, inclusiv cu cetățenii noștri care muncesc la urma urmei acolo. Că vedem, pe de-o parte, haideți să luăm guvernul. Noi ați văzut în ultima, nu știu, jumătate de an, de chiar și un an de zile, să meargă, să fac ceva, un dialog constructiv acolo, cu partenerii din Federația Rusă. Eu spun că noi trebuie să prietenim cu toți, în opinia mea. Și cu românii, și cu ucrainenii, și cu rușii, și cu europenii, cu toți. Noi suntem o țară mică care trebuie să facem politică mare. Dar uitați-vă că lanțul este mult mai... Mai întâi au declarat indezirabile 5 diplomați din cadrul ambasadei Federației Rusă. Pe urmă, mai trece o săptămână, înregistrează proiectul ăsta cu propaganda rusă. De parcă la noi, nu știu, ea ca doamne, există numai un tip de propagandă. Restul tot e ok, tot e normal, numai propaganda rusă. Și ulterior au urmat săgeți de astea veninoase, le zic eu, metaforic, aruncate în adresa Federației Rusă. Și uitați-vă ce a urmat, care reacție a fost la Federația Rusă. A fost doar o reacție de oglindă, zic eu. Au expulzat 5 diplomați. Exact ce au făcut și ei. Și cu asta s-au limitat. Atât. Iar ce, dacă privim din punct de vedere a interesului național, noi avem nevoie de piața lor. Hai să o spunem așa cum este. Poate să nege cineva vreun... Am văzut cifrele Biroului Național de Statistică în ultima jumătate de an. Câte produse și unde au plecat. Diferența e cer și pământ. Da, e bine noi să nimerim și piața Uniunii Europene este salutabilă, este bine. Dar noi suntem în situația în care actuala guvernare deteriorează relațiile cu Federația Rusă, dar alta nu deschide. Așa cum a făcut-o și până acum. Și aici noi... Nimeni la ziua de azi nu ne poate spune ce am avut noi de câștigat din toate acțiunile astea, tot povestea asta, care este plus valoarea pentru Republica Moldova. Nimic. Absolut nimic. Nu dă-i Dumnezeu să simțim consecințele. Că dacă o să simțim consecințele, o să ne doară cap toți. Absolut. În primul rând pe producătorul nostru autohton, care noi știm cum au rămas, li s-a promis marea și sarea că e că mergeți în piața UE și așa și au rămas și merele prin livez și vinurile prin... Ei bine, vinul dacă se maturizează nu e nimic strașnic, dar mărul nu poate. Aici sunt acțiuni destructive și noi am observat că toată epopeia asta s-a început în urma vizitelor domnului Plahotniuc la Washington. Cum a fost în luna mai domnul Plahotniuc la Washington? S-a început activ. Și nu doar noi observăm, chiar și colegii dumneavoastră de Breaslă s-au împărțit în două tabere. Sunt cei care spun, vorbesc despre propagandă și sunt cei care spun, băi, stați o leacă, dacă vorbim de propaganda asta, dă-ți vorbim de ceilalte. Deci noi privim numai dintr-o parte. Domnule Juc, comandantul suprem a forțelor armate rămâne a fi președintele. În condițiile actuale, președintele Dodon ar putea da un nou curs și un nou suflu armatei naționale, pentru că domnia s-a avut câteva vizite acolo, a încercat să vadă cu adevărat ceea ce scria și presa rusă, de altfel, despre niște exerciții militare, dar pe de altă parte a și interzis plecarea anumitor ofițeri în străinătate. Eu consider că sigur că ar putea și ar trebui să dea, pentru că Armata Națională totuși este autoritate, subliniez, indispensabilă. Și atunci
când un stat nu acordă atenția cuvenită Armatei Naționale, dă dovadă de lipsă de maturitate politică. Și comandantul suprem în cazul dat, desigur că ar putea și trebuie. În primul rând, eu cred că a fost o greșeală că ofițerii din Armata Națională nu participă la diferite instrucțiuni externe. Dat fiind nu numai în problemele financiare, dar problema schimbului de experiență, care este foarte utilă și foarte necesară pentru... Eu spun că noi avem ofițeri buni, poate la noi ostașii sunt mai puțin buni, din cauza că mai greu este de educat într acel spirit și de... În al doilea rând, este total lipsit de maturitate politică atâta timp cât nu avem și un ministru. Aici vreau să ajung. Chiar nu este un ministru, da. Din decembrie 2016 nu avem este un ministru. Da. Și iată acum, dacă se vehiculează două candidaturi, doi generali în rezervă, iarăși este o luptă instituțională dintre președinție și guvern. Eu cred că nu de aceasta are nevoie nici Armata Națională, nici Republica Moldova și nici cei doi combatanți. Trebuie să fie numit un ministru al apărării care să realizeze un program de modernizare a Armatei Naționale. Subliniez, neutralitatea costă mult și pot să vin cu cifre concrete cât cheltuie statele neutre militare. Chiar și acea Elveție care se aduce la exemplu în fiecare zi are o gardă națională, toți practică, participă la cantonamente, la instrucțiuni. Iar Suedia și Finlanda, de fapt, în ultimul timp, fiind într-o anumită măsură speriate de potențialul militar a Federației Ruse, chiar se apropie cu pași, în special Finlanda, se apropie de Alianța Nord-Atlantică pentru a fi sub umbrela securității colective. Deci eu consider că președintele acționează absolut corect atunci când ține sub control și monitorizează situația din Armata Națională. Este nevoie de un program complex și cred eu că și Consiliul de Securitate ar fi în măsură să elaboreze un program de modernizare, inclusiv și prin trecere la o armată profesională, o armată profesionistă, care va fi cu una mobilă, pentru că teritoriul Republicii Moldova nu este atât de mare. Domnule Volnițche, ministrul apărării, un politic sau un general, un profesionist? Bine, evident că trebuie să fie un profesionist, un general, dacă nu general, atunci oricare alt grad militar, poate fi și un civil, dar numai decât depolitizat. Noi am mai avut civili în fruntea Ministerului Apărării și am avut și în fruntea Ministerului de Interne unele experiențe cu civili, adică avem precedente, avem la ce ne orienta. Altceva este pe cine va reprezenta această persoană, pentru că odată delegată în funcție, persoana respectivă trebuie să înțeleagă că el vine în fruntea Armatei Naționale. Și Armata Națională nu trebuie supusă unor interese, ci doar intereselor țării. Domnule Volnițche, mă scuzați că intervin. Spuneți-mi, rog, ministrul apărării trebuie să fie mâna dreaptă a președinției? Trebuie să existe acea colaborare poate mult mai strânsă decât cu celelalte instituții sau nu? Este adevărat, de vreme ce președintele țării, conform Constituției, este și comandantul suprem al forțelor armate a Republicii Moldova, evident că dumnealui trebuie să aibă o anumită conlucrare cu cel care exercită funcția de ministru al apărării, chiar dacă el e parte a executivului. Însă, eu cred că aici ar trebui să revedem în genere cadrul legal care ține de formarea Armatei Naționale și poate chiar cadrul legal de formare al Guvernului. Cu titlul de excepție, și eu fac abstracție de faptul că acum este domnul Dodon președinte al Republicii Moldova, mâine va fi domnul X, poi mâine domnul Y și așa mai departe. Funcția de ministru al apărării trebuie scoasă cumva din contextul general al executivului. Trebuie să aibă o anumită relație și de subordonare și de coordonare și cu executivul, dar și mai strânsă această relație trebuie să fie pe filiera care ține de președinte, de vreme ce el este comandantul suprem al forțelor armate. Sau dacă se dorește să se facă un afront instituției prezidențiale, pentru că eu zic facem abstracție, că e domnul Dodon sau oricare altul președinte, atunci eu cred că trebuie să fie și reacția de răspuns a instituției prezidențiale. Să se vină cu un concept de reformă foarte clar, pentru ca toată lumea să înțeleagă că președintele își ia în serios rolul de comandant suprem al forțelor armate, să vină chiar și cu conceptul de reformare cardinală a Armatei Naționale, fie că se va trece la armata profesionistă, fie, cum ziceam,
spuneam eu, se va lichida și pe ruinele ceea ce se va lichida se va crea altceva care nu știu cum se va numi, armată sau altfel. Dar de vreme ce președintele are această prerogativă conform Constituției, el trebuie să preia inițiativa. În caz contrar, va transmite un mesaj destul de confuz societății, că pe de o parte este comandant suprem al forțelor armate, dar pe de altă parte este cu mâinile totalmente legate și nu poate face nimic. Domnule Novac, lipsă de maturitate politică, faptul că din decembrie 2016 nu avem un ministru al apărării? Cum descifrăm, cum decodificăm mesajul și de fapt dacă asta s-a răsfrâns negativ asupra armatei naționale și se răsfrânge? Evident, lipsa unui ministru, dacă vorbim metaforic, ar fi cum este o casă fără stăpân. Și atunci când stăpânul nu este acasă, evident că nu este nicio ordine. Și, dar, pe de altă parte, ceea ce s-a întâmplat pe parcursul ultimilor luni, președintele țării a mers practic în fiecare unitate militară din Republica Moldova și spun acest lucru deoarece cunosc unde a mers, cum a mers. Și nu întâmplător, domnul președinte, iarăși am să deschid parantezele referitor la două subiecte care urmau să fie abordate în cadrul ședinței Consiliului Suprem de Securitate și am să-i dau chiar citire. Abaterile comisiei în procesul de comercializare a patrimoniului neutilizat al Armatei Naționale în perioada 2013-2017. Și încă un subiect, prezentarea analizei comparative a asistenței externe acordate Armatei Naționale în perioada 2014-2017. Asta denotă că președintele, care este și comandatul suprem al forțelor armate, este manifestă foarte mult interes față de acest domeniu. Și faptul că a inspectat fiecare unitate militară în parte și la fața locului a văzut cu ochii proprii care este starea lucrurilor și care este moralul corpului de ofițeri al ostașilor, spune multe. Dar de ce nu avem un ministru? Lipsă de consens între președinție și Parlament? Ați văzut, a fost demis domnul Șalaru în urma unui proces politic, aș zice eu, i s-a cerut, președintele a semnat decretul și am văzut, taman, noi am nimerit în perioada asta când se reforma guvernul. Cine nu întreba, nu mai știa nimeni care și minister, care fuzionează și cât o să fie de tot. Și doar ați văzut că totul s-a finisat abia acum la sfârșitul acestei sesiuni de primăvară-vară, în luna iulie, am scos un capăt. De ce? Ulterior, Parlamentul a plecat în vacanță și e că de atât s-a tărăgănat. Dar, pe de altă parte, nici nu am văzut ca prim-ministru să propună vreo candidatură până la ziua de azi. Da, se vehiculează că nu știu care acolo, cine, Coropceanu, nu știu care, dar real nu a fost înaintată nicio candidatură șefului statului. Și evident că la ziua de azi, ca consecință, nu avem nici un ministru al apărării. Dar decât să avem, cum am avut ăsta ultimul Șalar, mai bine să nu fie deloc. Domnilor invitații, vă mulțumesc pentru prezența în studio. Vă mai aștept și cu alte ocazii în cadrul emisiunii Reflector Analitic. Stimați telespectatori, rămâneți alături de Accent TV. O seară bună în continuare!